S-au găsit în Africa niște rămășițe pământești, falange și dinți molari a unei specii de prehominid care nu poate fi încadrată într-una din speciile ce credem că noi acum că ar constitui arborul nostru genealogic. Și zice lumea că s-au dat teoriile evoluției omului peste cap. Nu se dă nimic peste cap. Noi suntem o specie care, deși așa fenotipic semănăm foarte puțin între noi, chiar doi frați, nu mai vorbesc de oameni din două rase, părem foarte diferiți. În realitate suntem foarte omogeni din punct de vedere genetic. Undeva acum 70.000 de ani am suferit un gât de sticlă evolutiv, un moment în care foarte puțini indivizi au supraviețuit și ei sunt cumva părinții noștri. Și din acest motiv, acele câteva zeci de mii de oameni, cineva a calculat treaba asta, a făcut ca noi să fim omogeni genetic și, în consecință, consanguinizarea la noi are efecte nefaste. Consanguinizarea la specia noastră determină imediat apariția unor indivizi cu malformații diverse sau cu tare genetice. La alte specii nu se întâmplă lucrul acesta. Câini, pisici, nici nu știi că puii provin din rude de gradul 1. Nu mai vorbesc de maimuțe. Nu mai vorbesc de specii care ajung să se consanguinizeze cu rude de gradul 1 de câteva ori la rând. Adică masculul cu fiicele și după aia cu fiicele fiicelor și până când să ajungă eventual la un albinism. Am văzut asta la cervilopătari. La noi nu se poate întâmpla așa acest lucru, fiindcă suntem foarte omogeni genetic. Specia actuală de hominid. Speciile anterioare de prehominide sau hominide, depinde că au fost și pre și hominide, e un moment în care spunem că suntem homo. Aici sunt multe lucruri de dezbatere, că ar fi apărut genul homo așa dintr-o dată. Primul hominid, iar celelalte fiind pre-hominide. Prostie. Unii zic că suntem genul pan, fiindcă suntem atât de omogeni cu cimpanzei, 1,2% din materialul genetic este diferit, în rest totul este la fel, încât ar trebui să fim pan sapiens, cum el e pan troglodytes, e cimpanzeul sau bonobo. În consecință, strămoșii noștri erau mult mai heterogeni genetici. Ei nu trecuseră printr-un gât de sticlă evolutiv, coexistau diverse specii de hominide, de prehominide mai mari, talie mai mare, talie mai mică, unii mai arboricoli, alții mai tericoli, unii mai bipezi, alții mai puțin bipezi. Încât, uite, în peștera Dmanisi, în Georgia, au găsit 4 cranii sau 5 cranii, fiecare diferit de celălalt. Se consideră că sunt cranii de Homo erectus. După vârstă, după datarea ca vârstă. Da, erectus. Hai să spunem erectus, adică omul care a stat în picioare. Nu numai el a stat în picioare, așa că și denumirea asta e puțin cam prost aleasă. Un prehominid din acea perioadă care respectă variabilitatea prehominidelor de la acea dată. Mult mai mare decât variabilitatea actuală a speciei actuale de hominid, Homo sapiens. Iată de ce tendința asta de a căuta repede un răspuns sofisticat, un răspuns doct, complicat, uneori chiar, știu eu, cu ficțiune sau cu un anumit grad de ficțiune, este o tendință normală, fiindcă nouă ne place misterul. Așa suntem noi ca specie, ne-am format cu acest mister, de asta ne place și religia, de asta ne place și, știu eu, numerologie, astrologie, ghicitoare, toate cele, nu mai îmi vin acum. Toate astea care răspund unui caracter de o tendință de misticitate, misticism pe care noi o avem. Și iată că și în antropologie vine unul și spune mistic că o altă specie a existat, nu se știe ce cu noi, cum a apărut, uite s-au găsit niște oase care nu seamănă cu nimic. Fraților, în Africa de Sud, ăia caută diamante, nu caută oase. Dacă s-ar căuta oase, s-ar căuta peste tot și s-ar găsit toată Africa. Dar fiindcă acolo sunt diamante și se sapă
în exploatări la suprafață, relativă suprafață pentru diamante, aur, diamante, tot ce e prețios pe lumea asta, se tot găsesc oșoare și dinți, și molari, și nemolari, și premolari, și canini, și falange. Și că a găsit o falangă mult prea mare pentru ca să fie de hominid. Cât de mare era, frate? Cât de mare? Adică nu putea să aibă palma de 2 ori cât palma noastră un prehominid? Putea. Variabilitate. Atât tot. Variabilitate. Și, la noi, tendință la misticism.